Pleacă mâine. Hai, trec! Zâmbiți, hei! De la picul s-a ridicat de aici. A, s-a ridicat de jos. Da, i-am n-auzit, a văzut Gigi acum când a venit. Ce-și Pamilu? Pami! A, până la când. Eu că-mi faci mare. Pamilu, Pami! Da, dar ce mă ține la mine? E, virează-l. E... S-a ridicat după mușurul de acum. Da, direct pe bătătură, mă. Da, nu are cum să ridice repede. Ia strigă-l mă și pe tăicu. Auzi, s-a dus, eu. O ce auzi și el. Hai, ce faci? Să las acolo? Să lasă jos, mi se pare mie. Hai, să dă continuare. Nu trebuie să vede.